de preconizat acest lucru. Sigur că noi am făcut o centralizare de la toate instituțiile, toate companiile, toate structurile care se încadrează prioritar pe această etapă. Vom vedea exact care este numărul de doritori în prima fază, pentru că, după cum știți, și la personalul medical, în prima etapă am avut 12.500 de oameni care s-au înscris. Ulterior, numărul a crescut, pentru că, evident, pe măsură ce lumea se vaccinează tot mai mult, oamenii capătă încredere și asta este un lucru foarte bun. Echipele mobile unde merg mai exact? Echipele mobile sunt o parte pe privat, pe centrele private din județ și o parte cele aparținând de DGASPC, care vor realiza vaccinarea în centrele aparținând de DGASPC. Toate aceste echipe vor fi însoțite de către o ambulanță. Am ales să luăm această măsură de siguranță în plus, astfel încât să ne asigurăm că întreg procesul merge bine. Această ambulanță va face tot traseul împreună cu echipele mobile la toate centrele și poartele de intervenție în caz de nevoie. Cine mai însoțește echipa mobilă? Echipa mobilă este formată din medic, asistentul medical, personalul la nivelul centrelor este pregătit și cabinetele medicale, astfel încât să poată sprijini întreaga procedură. Și Ce au avut de pregătit aceste centre? materialele necesare pentru vaccinare, sălile necesare pentru consultație, sala necesară pentru post-vaccinare. Au fost centre în care nu au avut toate cele necesare pentru vaccinare, nu au avut materiale? Nu. Cred că doamna director vă poate da mai multe detalii. Ok, hai să vedem. Mă și colegii.